Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. În clipul de astăzi voi încerca să răspund la o întrebare recent primită pe canal și anume cum pot să traduc o pagină scanată cu un telefon Samsung. În clipurile anterioare v-am arătat cum putem să scanăm o pagină sau mai multe pagini și le puteți găsi în descrierea clipului dacă vă interesează. Iar acum vreau să vă arăt ce metode am găsit eu de traducere a unei pagini scanate. Bun. Să zicem că deschid camera foto și scanez de aici. Ca să fac acest lucru trebuie să apăs pe acest buton cu galben. Iar acum aștept puțin, se analizează. În prima fază mi-a selectat textul. Ce pot să fac? Pot să dau copiere, s-a copiat în clipboard și pot să merg la traducere Google, iar aici dau inserați. Automat mi-a detectat limba și în partea de jos am traducerea în română. De asemenea pot să traduc și în altă limbă. Bun. Revin acum. O altă variantă ar fi aceea de scanare. Aceasta este pagina mea. Să zicem, dau salvare. Documentul s-a salvat. Mă duc la el. Aici este documentul. Iar aici am opțiunea de AI. Nu toate telefoanele au această opțiune, depinde de model și de asemenea de versiunea de soft de pe el. Dar, ca să folosesc opțiunea de AI, țin lung apăsat pe butonul de Home din bara de jos. Aici țin lung apăsat. Iar acum mi s-a deschis bara Google unde am opțiunea de traducere. Apăs pe ea, s-a detectat automat germană. Aici pot să selectez în ce limbă vreau să traduc, dau derulează și traduc. Se traduce. Dacă mai apăs o dată, această bară s-a dus, mai apăs o dată și a dispărut, ecranul este oarecum clar. Am totuși acest chenar de AI, dar textul este tradus. Din păcate nu am aici nicio opțiune de salvare a textului tradus și atunci m-am gândit oare cum am putea să îl salvăm. Ar fi o variantă să facem un print screen. Acest print screen se poate face apăsând deodată tasta volum în jos și butonul de pornire. Deci am făcut o captură de ecran. Aici este. Iar această captură așa arată, textul este tradus. Ce mai pot să fac aici? Pot, de exemplu, să o editez și să elimin, să zicem, acel chenar colorat. Ok, și acum pot să dau salvare copie. Ok, acum ies cu totul. Modul AI încă este activat, îl închid. Și dacă mă duc la galerie, aici am odată textul tradus din germană în română, am varianta cu chenarul de AI și am varianta în germană. Deci cam asta ar fi soluția ce am găsit-o eu pentru traducerea unui text scanat. Nu este o soluție ideală, dar poate fi aplicată. Lăsați-mi în comentarii dacă voi știți și alte soluții și le-ați testat. Poate găsim una mai ușoară. De asemenea, dacă vă place tipul meu de content, puteți să vă abonați și ne vedem la următorul clip. Să aveți o zi faină!